Cumva, meseria la noi este limitată de un complex de factori. În primul rând, factorii materiali. Suntem o țară ieftină, cu o populație în general puțin educată, cu piață care e în curs, piața imobiliară în curs de maturizare, dar exemplele luxoase, de arhitectură luxoasă, sunt foarte puține și sunt mai degrabă la nivel de experiment izolat decât de producție de bună calitate de masă. Sunt niște birouri de arhitectură care produc foarte bine, foarte sus, dar în momentul în care clădirea de birouri începe discuția cu 900 de euro, 1000 de euro metru pătrat, preț de execuție, iar condițiile pentru locuință la fel sunt marcate, evident, de puterea de cumpărare a populației, lucrurile nu stau foarte bine. Dar e o provocare suplimentară, pentru că să faci arhitectură luxoasă când ai bani, merge. Când nu ai bani, este și mai important și pariul este și mai mare.